Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă am primit multe întrebări din partea dumneavoastră legate de tricoderma și astăzi voi încerca să răspund la toate aceste întrebări. Și iată despre ce vom vorbi astăzi. Ce este tricoderma? Cu ce tricoderma ne ajută plantele și solul? Cum se folosește? Cum funcționează? Cum se păstrează? Dacă avem tricoderma de la Mycogardian, care se prezintă așa, adică sunt niște semințe inoculate cu tricoderma. Ea este vie și pregătită de lucru, adică ea abia așteaptă să fie eliberată. În ce condiții se păstrează astfel de tricoderma? Care este temperatura optimă și perioada de păstrare? Toate aceste informații le veți afla astăzi dacă rămâneți cu mine în următoarele minute. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Ce este tricoderma? Tricoderma este o microciupercă care trăiește în sol. În natură există multe tipuri de tricoderma. Astăzi vom vorbi despre 3 tipuri de tricoderma, anume tricoderma harzianum, tricoderma viride și tricoderma coninghii. Tricoderma se poate folosi la legume, roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei și altele. De asemenea, el se poate folosi pentru flori, mai ales la acele flori care se înmulțesc prin bulbi, adică lalele, narcise, zambile. Alte flori perene sau anuale, de exemplu trandafirii, o iubesc foarte mult, și la pomi și arbuși fructiferi și decorativi. Adică aproape toate plantele iubesc tricoderma. Haideți să vedem de ce există această dragoste între plante și tricoderma. Ce se întâmplă atunci când tricoderma intră în contact cu planta? Haideți să vedem un exemplu. Iată, avem planta și aici sunt rădăcinile ei. Tricoderma intră în contact cu rădăcinile plantelor. Și atunci, între planta și tricoderma, se creează o simbioză. Ce este simbioză? Simbioză înseamnă o prietenie. De pe urma acestei prietenii câștigă ambele părți. Planta secretă anumite substanțe cu care tricoderma se hrănește. În schimb, tricoderma 1. Protejează planta de boli. 2. Ajută planta să se hrănească. Hrană. 3. Crește randamentul, adică automat, dacă planta este mai bine hrănită, atunci și recolta noastră va fi mai bogată. Randamentul. 4. Ajută planta să consume mai multă apă. Apă. 5. Având în vedere că tricoderma se hrănește și cu resturile vegetale, automat ea participă la fertilizarea solului și ca rezultat, dacă vom folosi tricoderma pentru udarea solului nostru, solul va fi mai fertil. 5. Fertilitate. Fertilitatea solului. 6. Dacă tratăm semințele, atunci ele vor germina mai bine. Asta înseamnă că crește rata germinației. Scriem aici germinație. Și 7. Tricoderma ajută plantele proaspăt plantate, dacă vorbim de pomi sau alte plante perene, sau dacă vorbim de răsaduri, de roșii, ardei, vinete și așa mai departe, ea ajută plantele proaspăt plantate în pământ să se aclimatizeze mai repede și să se înrădăcineze mai repede. Ajută răsaduri, puieți și așa mai departe. Dacă vorbim de boli, care sunt acele boli de care tricoderma ne protejează plantele? Și aici nu este simplu, pentru că nu există un tip de tricoderma universal care să ne protejeze plantele de absolut toate bolile. Orice tricodermă are specificul ei.
are domeniul ei de lucru, să spunem așa. Dacă vorbim de Trichoderma viride, ea ajută plantele noastre împotrivă putregaiurilor, putregaiul rădăcinilor, putregaiul cenușiu, putregaiul alb și așa mai departe, împotriva manei, scabie, dacă vorbim de cartofi, făinare, mană la viță de vie, bășicare, dacă vorbim de piersici, sau fuzarioză și alte boli. Dacă vorbim de Trichoderma harzianum, aceasta ne protejează plantele împotriva bolilor precum fuzarioza, mană, putregaiul cenușiu, putregaiul alb, putregaiul rădăcinilor, pitium, alternarioza, antracnoza, scabia, verticilioza. Dacă vorbim de Trichoderma coningii, ea ne protejează plantele de mană, de ciuruirea frunzelor, de scabie, dacă vorbim de cartofi, putregaiul fructelor, fuzarioza, antracnoză, căderea plantuțelor și multe alte boli. Dar acestea sunt principalele boli de care ea ne protejează plantele. Am fost întrebată ce tip de tricoderma să alegem atunci când dorim să o cumpărăm și să o folosim la noi în grădină. Așa cum v-am mai spus mai devreme, nu există un tip de tricoderma universal. Iată, de exemplu, avem tricoderma viride, avem tricoderma coningii și tricoderma harzianum. Radicular și foliar, adică stropirea frunzelor, da? Sau udarea la rădăcină. Dacă vorbim de tricoderma viride, radicular, ea funcționează 75%, adică 75% din toate bolile din sol pot fi combătute cu ajutorul tricodermei viride. Dacă vorbim de frunze, adică de folosirea foliară, acțiunea ei, eficiența ei este de 90%. Dacă vorbim de tricoderma coningii, ea funcționează 85% radicular și 85% foliar. Dacă vorbim de tricoderma harzianum, aceasta funcționează radicular 90% și foliar 75%. Am vorbit cu specialiști și am întrebat dacă, de exemplu, dorim să folosim tricoderma, cum este mai bine? Cum să facem în așa fel încât plantele noastre să fie cât mai protejate de boli? Specialiștii mi-au spus așa: cel mai bine este să luăm 30% de tricoderma viride, 30% de tricoderma coningii și 30% de tricoderma harzianum. Și atunci ele se vor completa și soluția de lucru pe care o vom obține o putem folosi atât radicular cât și foliar, pentru că ele toate trei se vor completa reciproc și vor ajuta plantele noastre să fie cât mai bine protejate de boli. Așa că dacă dorim, de exemplu, să pregătim o soluție de lucru, nu luăm o parte de tricoderma și apoi dizolvăm în apă, ci luăm numai 30% din fiecare tip de tricoderma, le dizolvăm separat în apă și apoi pregătim soluție de lucru. Așadar, când și cum se folosește tricoderma de la Mycogardian? În primul rând, ea poate fi folosită pentru tratarea semințelor. În acest caz vom avea nevoie de o lingură de semințe inoculate cu tricoderma și 1 litru de apă stătută sau apă fără clor. Temperatura acestei ape trebuie să fie în jur de 20-22 de grade. Luăm o lingură de semințe, le punem în această apă, amestecăm foarte bine și așteptăm jumătate de oră, o oră, până când semințele se vor spăla complet.
Dacă observați că semințele nu se spală bine, puteți să le spălați dumneavoastră, nu este nicio problemă. Tricoderma este vie, nu este chimică, nu este toxică, nu se întâmplă nimic. Important este ca cât mai multă tricodermă de pe aceste semințe să rămână în soluția noastră de lucru. Și apoi înmuiem semințele noastre în soluție de lucru și le ținem timp de 20-30 de minute și apoi putem să le însămânțăm. A doua etapă, când folosim tricoderma, atunci când pregătim substratul nostru. Pentru 50-70 de litri de substrat, vom avea nevoie de o cutie de tricoderma, adică o cutie, și apoi amestecăm tricoderma cu substratul nostru, ori din această cutie de tricodermă obținem 1 litru de concentrat, exact cum am spus mai devreme, folosim 1 litru de apă de 20-22 de grade, apa trebuie să fie fără clor, și apoi acest litru de concentrat dizolvăm în 8-10 litri de apă, iarăși călduță de 20-22 de grade, fără clor. Și apoi udăm substratul nostru cu soluție de lucru obținută. Apoi ajungem în perioada de răsad. Răsadurile noastre cresc, substratul a fost inoculat cu tricoderma, dar populația tricodermei trebuie menținută. Și dacă am procedat corect înainte, atunci când răsadurile deja răsar, când încep să crească, atunci udăm substratul nostru în pahare, în alveole unde ne ținem răsadurile, cu soluție de lucru. O linguriță de semințe la 1 litru de apă și apoi dizolvat la 10 litri de apă și udăm răsadurile noastre. Odată la 10-14 zile, așa vom menține populația de tricodermă în substratul nostru de răsaduri. Cu ce va ajuta tricoderma răsadurile noastre? În acest stadiu de dezvoltare, tricoderma va ajuta răsadurile să fie sănătoase, solul va fi sănătos, ea va ține la distanță bolile care pot ataca plantele noastre și de asemenea ea ajută răsadurile noastre să fie mai sănătoase și să aibă o imunitate puternică, adică tricoderma ajută plantele noastre să-și formeze o imunitate proprie puternică și acest lucru va ajuta planta și în viitor ca ea să fie mai rezistentă la boli și la atacul dăunătorilor de asemenea. Apoi folosim tricoderma atunci când transplantăm răsadurile în grădină. În cazul acesta vom folosi o cutie care ne va ajunge la 300 de litri de soluție de lucru. Adică cutia aceasta trebuie dizolvată într-un litru de apă, așa cum am povestit mai devreme, și apoi acel litru de apă se amestecă cu 300 de litri pentru udarea răsadurilor în momentul plantării. Dacă vă trebuie mai puțină soluție de lucru finală, atunci puteți să vă calculați cam cât vă trebuie din aceste semințe. Apoi, pe parcursul întregului sezon, putem să folosim tricoderma odată la 10-14 zile, atât foliar cât și radicular. Pentru o aplicare foliară vom avea nevoie de o cutie din care putem obține 100 de litri de soluție. Dacă aplicăm radicular, atunci avem nevoie de o cutie care ne ajunge până la 1000 de litri de soluție de lucru. Încă o întrebare pe care am primit-o în aceste zile: de ce nu putem amesteca toate 3 tipuri de tricodermă în același concentrat și pe urmă îl amestecăm cu cantitatea finală de apă? Problema este că orice tricodermă sau un alt
microorganism luptă pentru supraviețuire și nu este indicat ca să le amestecăm pe toate aceste 3 tipuri în același concentrat. De aceea, atunci când dorim să folosim 3 tipuri odată, facem 3 soluții concentrate, separat, și apoi când pregătim soluția finală de lucru cu multă apă, atunci le putem amesteca. Pentru că imediat după ce le-am amestecat, le vom folosi în grădină. Și ea nu va sta, practic, aceste 3 tipuri de tricodermă nu vor sta împreună. Pentru că odată ce au ajuns într-o cantitate mare de apă, este clar că fiecare o să-și găsească loc pe acolo și apoi imediat ele vor ajunge în sol. Iar în sol este foarte mult spațiu și fiecare își va găsi locul acolo unde va ajunge. De aceea, prima dată când pregătim soluția concentrată, folosim separat fiecare tip de tricodermă și apoi când pregătim soluția de lucru finală, atunci le putem amesteca. Și ultima întrebare la care aș dori să răspund astăzi este: cum se păstrează tricoderma? Haideți să vedem. Dacă vorbim de tricoderma de la Mycogardian, la temperatură de la 0 grade Celsius până la plus 2 grade Celsius, ea se poate păstra până la 6 luni. Dacă temperatura este de la plus 3 grade până la plus 14 grade Celsius, atunci tricoderma se poate păstra până la 2 luni. De aceea, dacă nu aveți condiții, mai bine o comandați înainte să o folosiți. Pentru că dacă o comandați și o veți ține la temperatură prea înaltă, atunci riscați ca ea să moară până în acel moment în care o veți folosi. Și încă un lucru foarte important, în ambele cazuri, că aveți temperatură de la 0 până la plus 2 grade, că aveți temperatură de la plus 3 până la plus 14 grade, fără soare, adică razele solare nu trebuie să ajungă pe tricoderma noastră, pentru că la soare ea moare. Așa că le țineți exact în ambalajul pe care îl primiți, orice tricodermă aveți dumneavoastră, de la orice producător, sub orice formă, că este formă lichidă, că este sub formă de praf, sub formă, așa cum vedeți aici avem semințe inoculate, ea trebuie ținută undeva ferită de razele solare. Și dacă vorbim de altă tricodermă, de la alți producători, întotdeauna citiți tot ce scrie pe ambalaj, pentru că este foarte important. Aceste condiții diferă de la producător la producător, de la produs la produs, pentru că aici avem o formă de tricodermă. Ea este deja pregătită de acțiune. Dacă acum o dizolv cu apă, ea este vie, deja e pregătită și imediat începe să funcționeze. De aceea, termenul ei de valabilitate, termenul ei de viață este scurt. Iată de ce. Pentru că ea este deja pregătită de acțiune. Ea are aici, așa cum v-am arătat și data trecută, ea are aici un gemuleț prin care respiră. Eu urmează să o folosesc imediat în grădină, pentru că afară deja se încălzește și solul și deja se poate folosi atunci când temperatura solului este de la plus 8-10 grade în sus. Și de asemenea o voi folosi și pentru pregătirea substratului pentru repicarea răsadurilor. Dragi prieteni, acesta a fost video de azi. Sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră. Dacă aveți și alte întrebări, vă aștept ca de obicei în comentarii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!